fetele! Hello! Bună! Vă salut și pe cei de acasă. După cum am promis, facem și episodul 2 cu următoarea fată care o cheamă Corina. Noi ne cunoaștem mai mult de pe Instagram, ne-am întâlnit și la câteva concursuri, dar nu ne știam așa bine atunci. Așa că azi am decis să o invităm pe ea. Pe Andreea o cunoaște data trecută. Am decis să invităm pe Corina ca să o cunoaște și pe ea. E junioară, are foarte multe medalii și te rog, Corina, să ne spui tu mai multe despre tine. Bună tuturor! Numele meu este Corina Dumitru, am 17 ani. Anul acesta, în august, fac 5 ani de sală. Sunt la liceul sportiv Emir Racoviță, pe profilul fitness și în viitor aș vrea să dau la Academia Militară. Oh, super! Super, ce Aici mișto! am intrat pe Instagramul tău un pic să vadă, să-și facă lumea o idee cum arăți și să ne spui eventual la ce concursuri ai fost și de când ai început acest Deci, sport. Am început acest sport de la 13 ani. Am fost la foarte multe concursuri naționale și internaționale. Am fost și la concursuri private. Aici eram la campionatul național de anul trecut, unde am ieșit campioană națională. Ai și tricoul pe tine, nu? Da. Și la internaționale unde ai fost? Europene, La, mondiale? la Balcaniadă și la mondiale. Și cu pe ce loc te-ai clasat? La mondial am luat locul 7 și la Balcaniadă am luat locul 3. bravo! Oh, super! Super! Și am mai fost la un concurs privat, dar este internațional, Tiger Classic, Diamond Cup și am luat locul 6 din 11. Bravo! Și asta la vârsta Acum, de câți ani? Uh, Ca să audă lumea că La concurentele tale au Tiger fost mult mai mari. ani. La Tiger aveam 15 ani. 15 cred că ani. atunci am cunoscut Corina, nu? Da, da, și am făcut și poze. Da, atunci, da, Tiger. Ce vreau să te întreb, mai ții cont de numărul concursurilor la care ai fost? Că sunt destul de multe, știi, și eram curioasă. Că am peste 4 ani și ceva de când concurez și chiar mi-e greu. Ce mă mai uit din poze și mi-amintesc, dar așa... Mhm. Eram curioasă. Și unde te antrenezi? Că aici văd de la sală filmări. Părinții mei au făcut sport amândoi, tati lupte greco-romane și mami atletism și încă ne antrenăm împreună și și-au deschis o sală. Dar cu mulți ani înainte să mă nasc eu și mă antrenez la sala părinților mei. Oh, super tare așa în familie. Da, suntem o familie de sportivi. Aici ești cu părinții tăi, nu? Da, aici am avut un interviu pentru ProTV. Aici, Ce mișto. la acest interviu, a fost despre mine când am ieșit vicecampioană mondială la 15 ani. Wow, asta chiar e... Wow. Mulțumesc! Noi la 15 ani nici nu... Da, Nu era ce făceai la 15 ani. eu mă chineam să slăbesc și visam să fac sală și la mușchi, adică aveam de atunci vise de genul ăsta, dar nu făceam, adică doar visam. Acest motiv m-am apucat și eu de sală, adică părinții mei, eram grăsuță la 13 ani și părinții mei m-au dus la acest sport, dar nu să concurez. Am început să dau rezultate, câteva luni de zile făceam sală și antrenorul meu a spus, haide să o băgăm la concurs, așa ca experiență și în final chiar am început să dau rezultate. Mhm, super. Asta contează foarte mult să ai îndrumare de la început. Da. Sport am făcut de mică, am făcut atletism de la 3 ani până la 7, apoi de la Mhm. 7 la 14 am mai continuat chiar dacă făceam fitness. Am mai făcut MMA și am ieșit campioană națională și apoi m-am oprit la fitness. Am zis că nu mai merge. Nu, era greu să le faci amândouă și nu prea se Da, pupă. Dar eu nu Dar văd e poze, foarte oricât de important. jos. Oricât de jos mă duc, nu văd poze cu tine grăsuț oricum. a, Da, exact. Adică, nu am poze postate, plus că eram grăsă la 13 ani. Dar nici nu aveai Insta atunci, adică... Nu, nu. n-aveai Păi, Insta. Instagram cred că în 2016 sau 2017. Mhm. Ai câți ani Aici. aveai? 14 sau 15. Știu că atunci am ieșit prima oară campioană și fata respectivă pe care am bătut avea vreo 23 de ani, fix ultimul an de Da. junior.
Deci cu 6 mai mare ca tine și... Și ai bătut. Da. Da. Și am luat și Open-ul atunci. S-a făcut și Open. Da? Ai Și luat mișto. și categoria și Open-ul. Și mișto, bravo. Mulțumesc. Am ajuns la sfârșit. Asta Am Cupa 14 României, ani. nu? Da, mi se pare că a fost în luna mai și mergeam, și eu în iunie făceam 14 și mergeam spre 13-14 așa. Și am luat locul 2 la acest concurs din 5 concurente. Campioana a avut vreo 22 de ani, deci n-am putut să fac față. Oricum e wow, adică la vârsta ta, la 14, 15, 16 ani, să te bați cu fetele de peste 20 de Da. ani, care poate au și 3-4 ani în plus de tine, de Da, sport și- mă refer, adică nu, și de dietă, de antrenament, cu tot ce știm că cu cât ai mai mult timp în acest sport ești mai bun, că e maturitatea musculară. Sunt și vicecampion național de senioare. Da? Oh. La Bravo. Da, la 14 ani am ieșit. Și mișto. Senioare înseamnă de la 23 la 40 de ani, nu? Da. Și tu ai putut să concurezi și la junioare și la senioare, chiar dacă ai avut sub 23. Da. Mhm. Da, bine. Pe Instagram o găsiți, să vă arăt Instagramul. Pe Instagram o găsiți corina.fitness21. Postează și ea foarte des pe story-uri ce mănâncă, cum se antrenează, întrebări, cred că vă răspunde la toți, că puteți să scrieți și ei, bineînțeles și mie și la Andreea, cum am discutat și până acum. În continuare, Andreea, despre ce vrea să o mai întrebi? Hai să începem cu dieta. Ha. Să începem cu dieta și pe atunci antrenament. Bun. Dieta de pregătire de concurs, nu? Da, dieta e pregătire de concurs. Sau și ce mănânci în general, ce mănânci când te pregătești de concurs. Când Ca să... mă pregătesc de concurs, am 3 mese, am cardio destul de mult și antrenament. Dieta mea de concurs e 2 dimineața, mănânc la ambele albușurile și la unul mănânc și galbenușul, cu 2 rondele de orez expandat și un de arahide pe ele. Apoi am la prânz somon cu legume. Nu-mi place peștele, dar pentru concurs trebuie. Și Nu-ți place nici somonul, adică deloc, sau... Nu-mi place peștele absolut de somon, mănânc și atât și mă gândesc la medalie. Și seara mănânc piept de pui cu salată și cam atât. Ok. Și ca și cardio, că ai spus și de cardio la început. Cam cât faci? Fac cardio de dimineață 45 de minute pentru că eu când aveam pregătirea aveam și școala și de la 11:30 aveam ore până la 5:30 seara. Da. Și antrenamentul de îl făceam seara, așa, cât aveam timp, pentru că aveam și teme, și ascultări, și proiecte. Și... Deci, practic, îți făceai timp și pentru antrenament cum puteai. Da. Și cu școala. Și ai avut dieta asta de când te-ai apucat să concurezi sau în timp? În timp, pentru că la 13 ani, 14 nu prea țineam cine știe ce dietă. Oricum zic că, Da, și antrenorii mi-au spus că sunt prea mică să mă compar cu cei de 18-19, care ei chiar țin strict. Da, păi asta mă gândeam. Și așa, în off-season, cum ți-e dieta? Dimineața pot să zic că mănânc la fel pentru că m-am obișnuit așa, sau uneori mai am poftă de cereale cu lapte. Prânz mănânc mai mult mâncare gătită, că gătește mama foarte bine. N-am treabă, mănânc efectiv orice. Mănânc multe legume, multe fructe și mai intervin și câteva dulciurici, să zic așa, că nu se poate fără. Și în rest, n-am. Pe off-season chiar mănânc din orice, dar nu foarte mult. Mănânc chiar câte puțin. Îți cântărești mesele și în off-season și în pregătire sau doar în pregătire? Doar în pregătire. Ok. Da, după cum puteți observa, e o diferență între voi două, adică bine, și diferență de vârstă și diferență de categorie, nu? Că sunteți cu categorii diferite. Da, eu acum sunt la wellness și am început pe bikini, dar
pe awareness am fost de la bun început, adică mă cadrez cel mai ok pe awareness. Și cum a spus și Corina până acum, eu nu am experiența ei sportivă să-mi permit în off-season să nu-mi cântăresc mese sau să nu fiu atât de disciplinată. Adică pentru mine asta, mie oricum îmi place să fiu așa. Asta e tot felul normalitatea mea. Pentru ea sau pentru alți sportivi e mai ok să mănânce cum se simte ok. Ceea ce contează foarte mult și e important să-ți găsești dieta care te face să te simți bine și fizic și psihic. Adică de asta diferă de la persoană la persoană. Bine, oricum, în ianuarie și în decembrie, să zic că îmi permit off-season-ul așa, dar în rest încep pregătirile pentru că în luna mai este Tiger Classic, la finalul lui ianuarie eu încep dieta, să zic așa, și pregătirea mult mai intensă și cu cardio și ce mai mănânc așa de ziua mamei, tort, de ziua tatălui meu, adică mai-martie și de ziua mea în iunie. În rest nu prea îndrăznesc să mă ating de dulciuri sau așa. Deci un maxim de 2 luni pe an ei, să zicem așa, o mică pauză la dietă. În rest, 9 luni pe an, 10 luni pe an ești cu toate la punct. Și dietă și cardio. Da, super sănătoasă și mai vorbeam cu mama și spuneam, mama, mi-am poftă de un dulce, ce să fac și în final tot la fructe mă duc, înțelegi? Dar în lună de pregătire le scot, pentru că au fructoză și în ultima lună de pregătire scot și lactate tot, adică foarte greu, prezis. Și în ultima lună, de exemplu, ce mănânci? Adică mai mult pește sau... Da, mai mult pește mănânc. Mai mult pește. Da. Pește cu legume. Cum stai cu poftele și cu foamea? Am multe poze în telefon cu dulciuri și multe poze pe Instagram și dau așa și mă uit. Mamă, sau îmi amintesc din anumite poze când mergeam la restaurante sau îmi cumpăram dulciuri și mamă ce bune au fost, nu știu ce, și îmi fac o listă după ce să îmi cumpăr după concurs, să mănânc. Da, ei, tu faci asta? Nu, adică... Că am auzit persoane care fac asta, știi, și de-aia te întreb. Nu, de când am poftă, acum fiind în off-season mănânc, adică nu am nicio reținere, poate mănânc mai puțin carbohidrați în ziua aia dacă știu că seara, de exemplu, ies în oraș și vreau am poftă pe ceva. Și în perioada de concurs absolut nimic. Eu 3-4 luni cât sunt vreau de concurs, 16 săptămâni, absolut nimic, niciun cheat meal. Așa funcționez eu, e mai ok așa, fără cheat meal-uri. Și după concurs, nu știu, deci nu fac o listă cu ce aș vrea să mănânc sau asta, mă duc efectiv la restaurant și pe ce am poftă, aia am comand. Că alții fac, de exemplu, și încărcarea cu dulciuri, dacă ați văzut, adică backstage, ceea ce mi se pare sincer o prostie, că, în fine, nu bagi 4-5 luni în tine nimica, prostii și înainte cu o oră să urci pe scenă, te îndopi acolo cu tot felul. Fiecare cu abordarea lui. Voi nu cred că faceți așa, nu? Eu mi-am făcut încălcarea cu orez expandat, simplu, la fiecare concurs, efectiv. Nu, dar efectiv nu mă lăsa inima să bag dulciuri. Ziceam, nu, eu să bag dulciuri după ce câștig, o să simtă mai bine cu gustul victoriei. Și nu știu, nici obișnuită n-am fost. Ai avut și tu de dreptate în ceea ce ai spus, că 4-5 luni te pregătești și apoi cu o oră înainte să te încarci cu dulci. Da, exact. Nici tu, Andreea, nu? Cu mâncare curată te încarci și tu, nu? Nu, de obicei mă încarc cu orez, rondel cu unde arahide sau gem sau miere, adică gemul sau mierea poți să pui ca și zahărul adică ai nevoie înainte de scenă, știi? Da, și eu tot cu gem, dar atât. Și asta depinde, nu știu, de cum arăt, depinde cum mă simt, depinde de la oră la oră, cum se schimbă corpul de la oră la oră, adică sunt multe chestii la mijloc. Da, și să zic că mănânc puțin mai multe grăsimi cu o seară înainte, dar din vita, adică nu din chestii nasoale. Într-adevăr, chestia asta cu încărcarea cred că este și de la om la om, pentru că fiecare exact. Da. Eu am prietene care înainte de concurs cu o seară făceau încărcare cu dulciuri și stăteam și mă uitam așa în cameră, efectiv pot să zic că salivam și ele, hai, ia și tu, nu, eu nu vreau, mulțumesc, adică... Asta zic că de asta nu am zis nimic legat de dulciuri, dar într-adevăr sunt unii care exagerează și ajung cu distensie pe scenă și baronaj și așa mai departe, dar sunt persoane care, de exemplu, dacă iau o bucățică de ciocolată, se simt ok și se pompează mai bine, etc. Nu știu, chestia asta diferă de la om la om. E cel mai ok să le eviți pentru că te chinui pe dietă 4-5 luni, nu știi cum îți reacționează corpul, nu știi cum îți reacționează stomacul, în primul rând, când tu îi dai ceva ce n-am mai avut de mult timp. Adică sunt chestii foarte individuale.
Eu am făcut odată o prostie după un concurs și am mâncat foarte multe dulciuri. Andreea, cred că știi la Tiger, când am fost în ziua Da, aia, da, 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 am da. venit și am Tu văzut că aveai o punguță cu dulciuri. cărat după mine și Da. am băgat dulciuri toată ziua și seara acasă mi s-a făcut rău. Apoi mi-am învățat lecția și după fiecare concurs mă duc la restaurant, mănânc ceva ok și după dai dacă mai e loc de dulciuri sau mai pe seară și chiar organismul acceptă și e ok. Mhm. Da, păi nevoia de dulciuri e mai mult psihică atunci, adică Da. probabil și are și corpul nevoie, dar și are nevoie de mâncare, știi? Nu cred că neapărat de ceva dulce. Da, așa e, îți dai seama. Da, psihică, e oricum. Cum suntem în ultimele săptămâni, că mănânci o banană, zici că mănânci cine știe ce mare Da, lucru da, de dulce, adică o banană sau un măr, dacă mănânci, e rai. Da, uite, Păi, Ai că mâncat o m-ați ciocolată. întrebat eu de după încă... mădiare, Ok, scuze, noi cu lotul, se termină concursul și apoi plecăm toți, înțelegi? Nu avea nimeni voie să plece. Și a venit un prieten al meu la mine și face, Cori, vrei o banană? Mamă, deci când am simțit... Deci a fost cea mai bună banană pe care am mâncat în viața mea. Mă simțeam așa de plăcere, era așa de dulce, serios vorbesc. Și chiar mi-a trecut și pofta de dulce și abia seara, pe la 8-9, am mâncat ceva dulce. Da, e atunci în ultimele zile și, de exemplu, eu mă încarc de obicei și cu fructe, cel puțin în primă fază, și bine doar cu ananas. Și anul ăsta, când mi-am făcut încărcarea cu ananas, am avut doar o masă sau ceva în genul, sau două, nu mai știu exact câte. Mamă, mi se părea cea mai bună chestie pe care am mâncat-o vreodată, adică, Da, Dacă mai fost exact. descărcată și corpul, îți dai seama, vrea zahăr, când ai mâncat un pic de fruct, imediat. mhm. Corina, aș vrea să ne mai spui un pic și despre antrenamentele tale, adică acum în perioada de off-season când antrenezi cu greutăți, mă refer, cât de cardio ne-ai spus, și în perioada de concurs. De câte ori pe săptămână mergi, ce grupe antrenezi? Păi, în perioada de off-season, am 4 antrenamente de forță și restul de cardio, 3 zile, dar folosesc greutăți mai mari. Îmi permit să folosesc greutăți mai mari. Iar în perioada de pregătire, aceleași antrenamente de forță, doar că am mai multe repetări, greutăți mai mici. Cel mai greu mie în ultimele săptămâni, atunci când, mai ales când mai am câteva zile până la scenă, pentru că am corpul foarte dezidratat. Eu oricum mă beau 2 litri de apă pe zi. Și cardio, încep să fac din ce în ce mai mult cardio în perioada de pregătire și beau 2 sau 3 cafele pe zi și mă împart destul de greu cu antrenamentele, să zic, pentru că este și cu școala. Chiar dacă mă duceam fizic sau online, trebuie să fiu destul de prezentă. Și cardio Am, ajuns să faci și de 2 ori pe zi, nu? În perioada de da, concurs. da. Cât Dimineața ai înainte ajuns de să faci, școală și seara. Da. Poftim? cât ai ajuns să faci cel mai mult cardio? 2 ore pe zi. Oh. Așa eram în perioada pentru mondiale și am lipsit câteva zile de la școală, dar a meritat. Uneori trebuie să mai faci niște sacrificii. N-ai încotro. Da, îți dai seama, bine că ne înțelegem destul de ok, fiind pe profil sportiv, am făcut rost de scutiri, că Super. la 10 absențe se scade un punct la nota de purtare și mi-ar fi făcut destul de rău la bursa de merit că trebuie să ai 10 la purtare. Da, știu că pentru bursă, că și am avut în liceu, trebuie să ai 10 raportare. Dar e Da, super că vă dă scutiri și că poți să rezolvi cu asta. da, ni se dă scutiri din federație sau de la școală, că eu sunt la club sportiv școlar. Mhm. Super atunci. Mersi. Și cam cât ar dura un antrenament la tine, de curiozitate? De cu O, greutăți, mă refer. da, un antrenament de forță durează 1 oră jumate. Mhm. Adică în medie cam atât durează la fiecare, cred. O oră Da, cam jumătate așa. maxim. Depinde de grupă, bineînțeles. Da, Niște așa e. grupuri, da. Următor, ce am vrea să mai te întrebăm de suplimente. Știu că ai și un sponsor care te ajută și să ne spui un pic despre suplimentele care le folosești sau dacă folosești. Mă sponsorizează cei de la ProNutrition. Legat de suplimente, eu nu folosesc pentru că sunt destul de mică și momentan nu am avut nevoie, n-am avut nevoie nici până acum, dar cred că pe parcurs o să încep să iau
și nici părinții mei nu au fost de acord cu folosirea suplimentelor pentru că sunt destul de micuță. Ok. Am înțeles. Ai și un cod de reducere la Pronutrition parcă care poți să folosească cei care te urmăresc, nu? Da, codul meu este Corina. Simplu. Ok. Asta Despre vis-a-vis, spune. am zis vis-a-vis de suplimente, multă lume acordă mai multă importanță suplimentelor, sunt într-adevăr importante, dar mai important este dieta și antrenamente. Deci dacă nu ai dieta și antrenamente puse la punct, suplimentezi degeaba sau nu o să ajute cam deloc, adică Da, așa este, într-adevăr, ai dreptate. Tocmai eu de aceea nu am simțit nici nevoia, dar pe parcurs, când o să mai cresc, cred că o să folosesc. mhm. Păi tu oricum ai un progres Da, foarte bun și fără suplimente, adică mă gândesc că alte da. fete care concurezi poate investesc și au suplimente de milioane pe Da, lună și no, dar poate nu au așa bine pus la punct dieta și antrenamentul ca și tine. Poate nu sunt așa constante ca și tine la alimentație, care cu toții știm, alimentația, o zi greșești, s-a dus deja jumătate de pregătire, adică nu. așa este. Sau pierzi un antrenament, mai ales antrenamentele în perioada de concurs, cam toate sunt importante, nu prea avem. Tot e important o pregătire de concurs, dar și asta diferă de la persoană la persoană, adică, nu știu, Da, îți fac diferența. Adică dacă greșești, de exemplu, o masă, evident că face diferența. Dar ca să ai, de exemplu, să spui că ai dat 100% în pregătire și chiar ai făcut totul pentru forma aia, trebuie să respecti totul 100%. Adică altfel o să ai Da, o de 90%, să zicem. Și poate 10% era un loc în plus. exact. Ce vreau să întreb, Corina, vis-a-vis de concursuri, cum s-au părut cele internaționale comparativ cu cele din România? Cele internaționale mi s-au părut mult mai ok ca organizare, adică mi-au plăcut mai mult, dar și cele de la noi din România îmi plac, pentru că suntem între noi, ne cunoaștem, am participat de mai multe ori, dar la internaționale e ceva wow, ceva nou. Sper asta, mă gândeam și eu că vreau să te întreb și de nivel. Logic că probabil e un nivel, adică sigur e un nivel mai ridicat la internaționale, Da, dar eram curioasă și cum te-ai simțit, adică cum ți-a părut efectiv comparativ cu cele din România. comparativ cu cele din România și concurența este una pe măsură, să spun așa. Numărul arbitrilor este mai mare și organizarea este foarte rapidă, să spun. Adică imediat vezi, urci, următoarea categorie, apoi urmează premierea și cam asta a fost. Adică 5 minute din viața ta trebuie să dai tot ce ai mai bun. Te antrenezi un an, te antrenezi probabil 2 ani și în 5 minute trebuie să arăți tot ce ai muncit. Practic să arăți 12 luni în 5 minute Da, exact. sau ani de zile în 5 minute. Asta e și frumusețea, de fapt. Da, așa este. Ce am vrut să vă întreb, am uitat să vă întreb. Voi faceți și lecții de posing, așa-i? Adică înainte de concurs și voi faceți posing, ca și noi băieții, Da. faceți de câteva ori pe Și de zi, asta vreau nu? să Să întreb. obișnuiți și cu tocurile și așa mai departe, nu? Eu fac și după fiecare antrenament, adică chiar dacă n-am tocurile și costumul la mine, tot exersez și fac cu antrenorul meu pozițiile pentru că sunt foarte importante Mhm. și se arbitrează și pozițiile, mai ales la concursurile internaționale. Dacă nu pozezi bine, ești atenționat, să spun, de 2 ori, iar a 3-a oră te poate da afară de pe scenă. Da, posing este foarte important. Faci și în off-season pe fiecare antrenament posing? Da. Super. Și exersez și mersul. Dacă n-am tocurile la Mhm. mine să exersez la Mhm. sală, pot sta și acasă. Ah, ok. Și ce fără tocuri, cum o faci? Faci în efectiv așa sau faci pe vârful ca să te obișnuiești? Că eu făceam și pe vârful și normal. Și, dar uneori, cel puțin când sunt mai aproape de concurs, așa, încerc și pe vârfuri, iar apoi o să-mi iau tocurile. E foarte important posing-ul și e foarte important să exersezi. Adică e Da, este foarte singura modalitate să important dai pentru asta. că dacă nu se întâmplă asta, Doamne ferește, poate nu ai experiența aceea să stai pe tocuri, totuși au 12 centimetri și 5 minute, 10 minute, pentru că se fac și pașii și mersul, se schimbă Mhm. concurent, ți se poate pune un cârcel sau Da, da. ori
Trebuie să fii obișnuită să stai pe tocuri. Adică eu, cel puțin personal, nu am de pregătiri și acum, de exemplu, când fac posing, și acum fac posing zilnic, de obicei fac dimineața și în perioada de pregătire concurs fac zilnic și dimineața și după concurs și seara. E Dar perfect. rămâneam cu tocuri în picioare, în special în pregătire de concurs, stăteam câteva ore, de exemplu, cât îmi pregăteam mese sau cât îmi pregăteam mese, să făceam trebui prin casă, stăteam cu tocuri în picioare ca să, în ideea de a mă obișnui pe ele. Și acum nu mai am să nici problemă să stau cu tocuri, adică nu simt nici acum curs că mă dor picioare sau, I don't know. Este bine. Eu oricum a trebuit să port tocul de la 13 ani, de când am început să concurez, 13 spre 14 ani. Și la început îți dai seama, adică eram copil și mi-a fost așa de greu, dar mi-am dat seama că nu e o lecție de învățat sau efectiv trebuie să simți, să fii elegantă, să mergi frumos, să prezinți, să pozezi și am prins destul de repede, pot să spun. Asta e chestia, că trebuie să fie cât mai natural, trebuie să Da. devină de fapt natural ca să fie obișnuit, să vină de la tine. Da, și este și să transmiți emoția, să transmiți eleganța, de asemenea, pe Se scenă vadă că ai încredere în tine. Da, exact, contează și zâmbetul și încrederea și felul în care schimb pozițiile, tot. Eu personal la zâmbet am foarte mult de lucru și la posing, în general, chiar recunosc că am foarte mult de lucru, adică pentru mine e puțin problematic încă. Adică în sensul în care nu am reușit să mă controlez cât de câte emoții pe scenă față de primul an, atunci era și primul an, dar încă mai am de lucrat foarte mult la posing. Bine, îți dai seama că mereu mai este de lucrat și mereu mai învățăm câte ceva nou. Eu, la fiecare concurs internațional unde merg sau și la naționale, chiar mai văd unele sportive care au alt mers, alte poziții de tranziție, știi? Și una de la cealaltă, dar nu așa, fată spune și mie, știi cum e, meseria se fură, să zic așa, dar mereu e îmbunătățit chestia asta. Da, întotdeauna e de mai bine și întotdeauna e de îmbunătățit și în orice alt aspect, nu numai la posing. Da, așa este. Super, asta cu posing-ul la voi nu prea mă pricep. Oricum și la noi e destul de greu, dar nu ca la voi. Cu tocurile alea mă gândesc că la început mai ales e foarte greu și dacă mai și așteptați mult acolo să intrați. Eu personal puteam tocuri în general, știi, și pentru mine nu e o problemă să stau pe tocuri, adică dar pentru altcineva care nu e obișnuită să stea zilnic pe tocuri și nu prea poate, e mai dificil. Da, așa este. Ce am observat eu la concursuri și la internaționale, cât și la cele din România, fetele intră cam târziu. Nu știu dacă ați observat. Avem culturism, men's fizic, fitness, iar bikini, body, mai târziu și, sincer să fiu, mie un pic destul de greu pe low carb, știți? Și mai e și, nu știu cum să zic, atmosfera aia de concurs. Tu urci, tu urmezi, trebuie să te și pompezi și să urci pe la 5-6 seara și pe tocuri, cam obositor, sincer. Da, este. Da, trebuie să te odinești foarte mult înainte să intri pe scenă și să nu stai pe tocuri dacă ajunge acolo la 12, să nu stai până la 6 pe tocuri, știi? Doamne ferește, mi se pare, nu știu dacă, cred că ai făcut și tu pomparea pe tocuri. Mamă! Pe scenă, acolo cu elasticul, cu ganterele și să te pompezi, trebuie să ai un mare echilibru pe picioare, sincer. Da. Am făcut-o, dar după n-am mai făcut-o, de exemplu, am mai făcut-o pentru că și mi se pare și logic într-un fel, dacă o fac pe tocuri și mă chinui să am echilibru și sunt foarte obosită și sunt și pe tocuri și mă chinui să fac și încălzirea, e posibil să îmi pun prea multă presiune pe picioare și gen să stau într-un fel în izometrie în picioare. Și eu, de exemplu, mă pun toate pe picioare și nu vreau asta, adică nu vreau să mă acopăr de picioare, nu prea mă ajută, adică trebuie să stau cât mai chill. Să fac o încălzire la apă și să stau să o fac fără tocuri, știi? Ca să las picioare în pace. Eu n-am treabă cu chestia asta pentru că eu fac dezhidratarea vreo 3 zile, chiar scot destul de multă apă și bine, oricum la picioare eu oricum am de progresat și de muncit destul de mult. Cel mai ok sunt pe superior și pe asta mă bazez eu personal pe umeri, brațe, spate, talie, abdomen. Ce vreau să te întreb, vrei să rămâi în continuare la categoria asta? Da.
Nu vreau să cresc. Consider că sunt destul de ok. Cel mai mult mi-aș dori să mai cresc în înălțime. Să fac 1,70 m, cel puțin. Da, asta mi-am dorit și toată viața, stai liniștită, dar nu s-a întâmplat. De 1,54 n-am trecut, adică din clasa, cred că am 1,54 din clasa 9. Deci, Eu am avut la 11 ani 1,60 m și acum am 17 și am 1,64 m. Faza e că atunci când am început sportul ăsta, am început să mă multe greutăți. Adică pe la 14-15 ani făceam la presă cu 150 de kilograme, făceam la genul cu 55-60 de kilograme și pe vremea aia cred că aveam 45-50 de kg. Bine, și acum am rămas la 50 de kilograme, am 50 și un pic, 54 am acum, pe perioada de off-season, dar o să încep pregătirea. Și am în vedere că noi fetele creștem până la 18-20, să zic așa, cred că am exagerat și mi-a oprit un pic din creștere. da, ce vreau să întreb, ce înălțime au? Păi Părinții tati are 1,90 și mami a avut 1,75, iar acum are 1,70 și eu ar fi trebuit să fiu ceva și am rămas șniță. Da, probabil o să mai crești puțin 2-3 centimetri. Sau cine știe. Depinde, adică cunosc persoane care, de exemplu, au avut cea mai mare creștere între 15 și 18 ani, știi? Adică atunci au crescut cel mai mult, au crescut și 5-6 centimetri sau 10. Depinde de la om la om, sunt chestii foarte diferite. Dar trebuie să ne părinți pentru că, în general, geneticul dictează și înălțimea ai. Poate să mergi mai așa și te duci spre 1,70. Adică mai ca sigur asta e. Ce nu să te mai întreb, cum ai zis că scoți apa, voi fiind la concursul cu mertul natural, aveți voie să folosiți ceva diuretice? Sau Nu. pur și simplu nu bei apă? Deci nu. Nu, nu beau apă și mai folosesc magneziu. Magneziu. Ca să la baie. Da. Și înainte să nu oprești apa, te încarci cu apă, cum fac alții, sau gen, deci bei tot apă normală și după aia nu nu mai bei. Beau ori un litru, ori 2 pe zi, depinde și cum am timp, că școala. Școala asta. Ce nu să mai întreb? De exemplu, dacă ar veni o fată la tine, dacă ar veni o fată la tine începătoare, să o antrenezi, să zicem că e începătoare, un pic mai plinuță, vrea să slăbească sau să pună masă musculară, poate mai slabă, cum ai începe tu cu ea? Ce antrenamente îi pune să facă? Ce alimentație? Păi aș începe cu ea și cred că i-aș da aceleași antrenamente ca mine, doar că exercițiile ar fi mult mai ușoare și aș folosi greutăți mult mai ușoare pentru ea, având în vedere că e și începătoare, poate nici n-a mai făcut sport, că trebuie să iei în calcul chestia asta. Apoi eu aș întreba-o de sănătate, de problemele ei, ca să pot să știu ce exerciții pot da sau, Doamne ferește, să nu se întâmple o accidentare sau să fi avut ea vreo problemă. Iar cu dieta nu i-aș fi dat așa strict la început. Aș spune să consume alimente cât mai sănătoase, să facem un deficit caloric, să zic. Și aș pune și la cardio. Aș pune antrenament cu greutăți, aș pune și cardio și o alimentație cât mai sănătoasă pentru început. Apoi vedem cum vrea progresa. Am înțeles, deci nu ai pune să-și calculeze la sânge caloriile și așa mai departe. Efectiv, mă mănânce sănătos de vreo 3 ori pe zi. Nu consider că ar fi ok la început, părerea mea. Da, e greu, că așa renunță mulți din cauza dietei, că îi pui să-și calculeze și e foarte greu să calculezi. Da, adică, nu știu, zic să o luăm încet. Știi cum e cu copiii din joacă sau să nu-i spui strict că tu așa trebuie, știi? Ui încet, discutați și de asemenea, dacă are întrebări, dacă are curiozități, orice, o să fiu disponibilă și mă bucur dacă slăbește 100 de grame sau 200, contează fiecare și să văd și că ea este mai fericită pe zi ce trece, că în primul rând sportul înseamnă sănătate. Da. Atât fizic cât și psihic. Așa este. Vreau să trecem pe întrebările de pe Instagram. Am făcut Q&A-ul. Avem câteva întrebări. O să răspunzi tu, Andreea, prima oară, după eu și Corina Anderson la sfârșit. Ok? Ok. La ce alimente ați avut restricții pe perioada competițională? Fructe, lactate. Dacă ar fi să renunț toate în parte, ar fi cam multe alimente. O să zic în general ce mănânc. Dacă
mai bine așa, da. Adică Cred că e eu, mai ok. eu mănânc aceleași chestii și pe perioadă competițională și pe off-season, numai că diferă cantitățile. Eu, în general, mănânc pește, tot felul de pește. Mie îmi place pește, adică ca și sursă de proteină preponderent, la mine este peștere. Vită, pui, curcan, ovăz, orez, quinoa, cremă de orez, cartofi, albi sau dulci, legume, în general legume verzi. Fructe mănânc în off-season, în perioada precompetițională nu mănânc și cam asta fie. Adică restul junk food-urile nu. Dacă, nu știu, vorbim de cheat meal-uri, acum, de exemplu, nu am doar refeed-uri și atât, nu am cheat meal. Și nici în perioada de concurs, depinde de cum arăt. Am avut perioade în pregătire când am avut o singură masă de cheat, dar asta în funcție de cum arătam și era ori fie înainte de grupa deficitară, ori după o grupă mare de mușchi pe care o lucram, dar era o masă de cheat sănătoasă, adică doar erau cantități mai mari și era grăsime combinată cu carbo, adică nu era junk food, asta mă refer. Am înțeles. Și Deci nu... dacă e să fie tot de alimente, încerc să evit cu o lună, două înainte de concurs, depinde de cum arăt, și alimente care au foarte mulți îndulcitori. Nu mă refer aici la suplimente, mă refer, nu știu, la să băuturi, Cola Zero, la chestii cu foarte mulți îndulcitori, adică la alimente foarte procesate, pe care oricum le consum foarte rar, adică... Și la sosuri renunț, nu? Alea cu 0 calorii înainte de concurs. Și la sosuri cu 0 calorii. Acum consum sosuri cu 0 calorii, consum și Cola Zero, dar atunci prefer să evit toate lucrurile astea. Pentru că nu-ți afectează, nu-ți afectează faptul că nu te încuraja o Cola Zero, dar cel puțin pe mine personal poate să-mi baroneze, poate să-mi strice aspectul, cum arăt, să nu mai pot să-mi controlez abdomenul și nu vreau cu genul acesta. Da, și am problema asta de la Cola Zero și eu renunț la el înainte că am cu o lună de concurs, nu mai... Până atunci e foarte ok, adică un Cola Zero la 2-3 zile pe dietă e super să bei. În principiu și eu cam tot așa, ca și tine, adică nu am dulci, nu am nimic, am perioadă competițională, aceeași mâncare zilnic și mai am câte un refeed unde mai mănânc, să zicem, câte un fruct, ce ar fi greșit. Dar nu e greșit, adică un măr, o banană. Dar în rest, exact ca și tine. Vreau să zic și de lactate, că oricum lactate nu consum nici în off-season, adică consum extrem de la lactate, am scos de mult. Nu am intoleranță la lactoză, dar știu cât de sănătoase sunt și prefer să nu consum. Tu, Corina? În principiu ca noi, cred că. Da, exact. Sucuri nu consum deloc, indiferent dacă sunt zero sau nu. Consum de mică, nu am avut chestia asta, nu mi-a plăcut, să zic așa. Și da, ca să zic așa, în perioada de pregătire, când mai am poftă de o dulciurică, că renunț la ele, bineînțeles, fructe. Exact. Deci fructele. Bun, următoarea întrebare ar fi: ce vă motivează cel mai tare în sală? Asta cu motivarea, am primit și data trecută întrebare. Am primit și data trecută. Da, eventual tu, Corina, să ne spui ce te motivează cel mai tare în sală. Eu însumi. Și progresele pe care le văd. Atât. Nu. Cred că asta e cel mai important. Exact. Da, așa. De la an la an să te bazi tu pe tine. Să scoți foarte mai... Bun. În cât timp ai ajuns să arăți așa? Păi, nu știu. cât timp facem fiecare, adică... Da, eu fac sală, cum am spus la trecută, de 3 ani și 10 luni. Și cred că asta ar fi răspunsul corect la întrebarea asta. Adică cum zic eu, constant trebuie să schimbi modul în care arăți în sportul ăsta. Adică altfel nu progresezi dacă nu ți îmbunătățești forma. Așa este. Da, eu fac mai mult în sport, dar de 4 ani pot să zic că am ajuns să arăt așa. Adică de 4 ani am început să-mi întresc mâncarea și atunci am măsurat primele rezultate. De 4 ani fac, să zicem, serios, 5-4, de la 4 în sus, antrenament de pe săptămână, 4-5, un făcut și câte 6. În rest, până atunci meream la sală de 2-3 ori săptămână, nu o luam în serios. Contează și
Că așa, nu știu, cum am zis la trecută, și eu mă antrenam acasă înainte să fac sală și mai departe, dar nu pot să-l pun ca și experiență sportivă pentru că nu făceam serios. Exact. Adică nu Ca și eu cumva. înainte, adică nu pot spun că am făcut sală serios, cum ar crede lumea, când eu făceam două antrenări de săptămână și mâncam temir ce. Adică Da. nu. Mai mult a fost, mergeam în jos decât să mă duc spre bine. Că făcând sală îți mărește pofta de mâncare, mănânci mai mult și dacă mănânci ce nu trebuie, e aiurea. Da, este. Dar cu tot a fost la început. Da. Câtă masă se poate pune natural într-un an? Asta e o întrebare. Greu, foarte greu. Pot să zic că diferă de la om la om și diferă de la genetic la genetic. Foarte mult contează geneticul. Genetic contează foarte mult cum îți sportul ăsta, dar mai este aici. Dar nu o să pui foarte mult masă naturală într-un an, ceea ce este și normal. Adică nu ai cum să pui 10 kg natural într-un an. E enorm. Nu pot să zic niciun număr exact. Adică dar depinde foarte mult de ceea ce faci, depinde de geneticul tău, depinde de cum te antrenezi, depinde de cum mănânci, depinde de cum dormi, adică sunt foarte, foarte, foarte mulți factori la mijloc. Dar niciodată să nu te gândești, adică dacă îți propui, uite, anul ăsta vreau să pun masă musculară, niciodată să nu te gândești, dacă nu pun 10 kg într-un an natural, o să renunț, nu o să mai fac asta, știi? Te gândești doar că trebuie să pui masă musculară, te apuci de procesul respectiv, îți respecti dieta, antrenamentele, odihnă și așa mai departe, te dedici chestiei astea și o să vezi la final cât progres ai făcut. Pentru că în final asta contează, progresul, nu contează un anumit număr, X număr de kilograme sau X număr de... Și să ai răbdare, încredere în proces, că... Na. Trebuie să ai încredere că dacă faci lucruri cum trebuie, o să funcționeze, ceva rezultate tu trebuie să ai și să ai răbdare în primul rând. Adică e un sport în care trebuie să ai răbdare. Exact. Eu, de exemplu, din 2019 de la concurs, de la Pro Nutrition până în 2020 la concurs la Pro Nutrition, a trecut fix un an, am pus un kilogram pe mine numai. Adică, na, ăsta a fost progresul. Nu am pretenția să pun 3-4 kg când nu folosesc chestii ce ar trebui sau, na, în fine. E foarte greu. Sau, de exemplu, Corina, tu te menții mă gândesc de mulți ani la aceleași kilograme și de la an la an arăți tot mai bine, mai bine, mai bine. Nu? Da, exact. Da, și nu e vorba de kilograme. Adică eu și perioada de off-season niciodată n-am trecut de 55 de kilograme, să zic așa, că dacă deja trec nu îmi place și o iau serios, intru un pic pe dietă, așa, ca să mă simt eu mai bine. Nu pot să pun mai mult de 55, să zic așa, sau și când merg la mare, la fel. Adică dacă mă întorc și văd că am mai mult, nu mă simt eu, așa sunt eu, îmi place să fiu mai slabă. Da, și în ciuda faptului că alții urmăresc kilogramele și așa mai departe, de fapt, ce trebuie să urmărim e oglinda. Dacă tu te îmbunătățești de la lună la lună, de la an la an, înseamnă că ești pe drumul cel bun. Cântaul este într-adevăr un instrument bun după care poți să-ți urmărești progresul, dar în același timp trebuie să te bazezi pe oglindă. Adică oglinda îți dictează forma, dictează modul în care arăți. Kilograme chiar nu sunt totul. Adică eu, de exemplu, acum am 54 de kilograme. Și dacă mă uit înapoi, nu știu, acum 4 ani, când slăbisem foarte mult și aveam undeva cam la 53, cred, sau 52, arătam foarte diferit față de cum arăt acum. Adică nu, kilogramele nu sunt totul. Cel mai important e oglinda. Eu în format de concurs cel puțin mă pregătesc și cred că mă cântăresc o dată pe săptămână și mă mai cântăresc înainte să plec de acasă. De exemplu, dacă am concursul la Sibiu sau în Brașov, automat trebuie să plecăm cu 2 zile înainte. Mă cântăresc când plec de acasă și atât. Nu mai... Dar noi oricum nu contează kilograme, știi? Adică Da, la așa. fete, cel puțin la categoriile noastre. Da. La voi pe înălțime. Da. Da. Ce ar însemna pentru o persoană care merge la sală de 4 ori pe săptămână consum moderat de alcool? N-am pus gura pe alcool niciodată. Personal, depinde, probabil dacă mergi doar ocazional, eu aș recomanda să se consume cât mai rar alcool, adică cât mai rar posibil. Dar nu știu, și cât mai moderat, da. Dar dacă e o persoană care face sală doar ca să se simtă bine, doar ca și un hobby, doar așa ocazional,
să zic că dacă consumă moderat o dată sau la 2 săptămâni, o dată sau o dată la 2 săptămâni, nu e așa mare dramă, știi? Dar asta nu depinde de obiective fiecăruia. Da. Cea mai ok Da, variantă așa, e cât mai rar. cât mai Sau de... rar, da, asta ar fi cel mai ok. Și să nu, și dacă vrei să bea și tu un pahar, jumătate de pahar de vin, să zicem, nu beau 2 sticle. Da, până la urmă, excesele dăunează orice îi face, Orice adică. exces, orice Și exces dăunează corpului, aia e clar. alcoolul pentru masă musculară este foarte, foarte, nu știu dacă nociv e cuvântul potrivit, dar nu este deloc ok. Și n-aș vrea Păi să intru dacă în bei detalii, dar nu alcool, este absolut deloc două ok. zile tu intri în repauză, adică în două zile nu construiești țesut. Tu 2 zile ești pe zero. Dacă tu bei de 10 ori pe an, ai pierdut 20 de zile din an. Adică ai pierdut deja o lună Mhm. de progres. O lună, așa trebuie să te gândești. Bă, se merită să beau. Beau astăzi, beau atunci, beau de ziua mea, beau de ziua lui mama. Deja 10-15 evenimente pe an, tu deja o lună din an ai pierdut. Și nu, îți dai seama că atunci Se nu adună poți să ai la final. pretenția să ai progres. Da, se adună și nu, mai Dar, poate mai pierzi de depinde de noapte, obiective. nu. Depinde de obiective fiecare, pentru că o persoană care face sau ocazional, nu cred că o interesează atât de mult să progreseze acum neapărat atât de mult, știi? Da, măcar, cu limită și cât mai rar. Cam Da. asta ar fi răspunsul nostru. Da. Care considerați că e rata de succes a clienților din România asupra New Year Resolution? Eu o să vorbesc efectiv din studii, adică asta nu cred că se referă doar la România, se referă la, nu știu, la toți clienții de pe glob, dacă pot să zic așa. Majoritatea persoanelor care își fac New Year's Revolution renunță la ele, adică undeva la 80-90% renunță la obiective pe care și le-au propus. Și asta se găsește și în cei care se apucă de sară, pentru că majoritatea care își fac New Year's Resolutions vor să se apuce de sară sau vor să slăbească, vor să schimbe forma fizică, etc. Aici depinde foarte mult de persoana respectivă și depinde cât de mult își vrea obiectivul respectiv. Dacă e un obiectiv care, de exemplu, știi că mai sunt persoane care de 5 ani își spun că vor să slăbească, de 5 ani își spun că vor să se apuce de sară și reușesc într-un final să se apuce și chiar văd rezultate și gen au acțiuni care să le întărească convingerea că chiar o să reușească, atunci o să se țină. Da. Dar dacă, de exemplu, dau de primul eșec sau de al doilea eșec și nu sunt mulțumit sau îi se pare prea greu dieta sau nu primesc confirmări exterioare pentru ceea ce fac, e foarte posibil să renunțe. Să renunțe. Sau să Asta dea se întâmplă de obicei. vina pe orice chestie. Da, asta se Da. întâmplă de obicei cu obiective pe care stabilesc oamenii la început de an. Adică dacă nu e un obiectiv pe care chiar să ți-l dorești cu adevărat și să ți-l stabilești în pași și în lucruri pe care chiar o să le faci și să-ți dorești, cum a spus mai devreme, cu adevărat lucrul ăsta, e foarte posibil să renunți. Depinde Da. din cât de motivat ești tu și cât de mult îți dorești lucrul respectiv. Da, după cum am spus și la trecut, adică noi, ca să vă ajutăm, asta e singura chestie care vă putem face, un plan și să vă motivăm. Dacă nu pleacă de la voi dorința, degeaba scrii pe foaie 10 obiective, dacă nu îți dorești cu adevărat, nu o să reușești să îndeplinești, nu că 10, nici măcar un obiectiv de acolo, de pe foaia. Ideea e că trebuie tu să fii consecvent și perseverent, să insiști, să întrebi și să nu te lași. Noi putem doar să vă ajutăm cu informații, putem să vă ajutăm cu lucruri pe care vi le împărtășim, vi le arătăm și mai departe. Dar nu putem să ne antrenăm în locul vostru, nu putem să mâncăm în locul vostru, nu putem să facem multe lucruri în locul vostru. Corina, tu ai obiective care să-ți fie așa de la un an la altul, care să ți le îndeplinești? Da, eu am obiective. Aș vrea să ies campioană mondială și intratul la Academia Militară, care sunt destul de, nu să zic grele testele, dar sunt destul de importante, aptitudinile sportive și cele școlare. Și de asemenea și ceea ce a spus voi, așa este că trebuie să-ți dorești și să vină totul de la tine, iar mie în viață mi-a plăcut să merg pe această vorbă. Cazi de 7 ori și te ridici de 8, pentru că tu vrei ceva, îți dorești ceva, vrei să muncești pentru acel lucru și să fie al tău și să fii mulțumit de ceea ce ai obținut, pentru că este munca ta. Da, corect. Da. Vă simțiți dezamăgiți când oamenii vă cer ajutorul găsesc apoi motive să nu mai facă sport?
Eu personal m-am obișnuit cu asta. Adică nu mai Mm, mă simt dezamăgită. La început să zic că mă, mă dezamăgea în sensul în care mă simțeam într-un fel, da, uite că aveai potențial să faci chestia asta, știi? Adică nu da, înțelegem de ce exact. oamenii nu își doresc să se schimbe, de ce oamenii nu își doresc neapărat să schimbe, să progreseze, pentru că mie progresul pe toate planurile mi se pare esențial pentru a trăi, adică. Dar după am înțeles motivele din spate și acum chiar nu. Pentru că până la final de zi nu e responsabilitatea mea să motivez o persoană să se ține de un plan sau de o dietă. Este responsabilitatea persoanei respective să respecte dieta respectivă. Pentru că, cum am spus și mai devreme, noi nu putem să facem lucruri în locul vostru. Și acum nu, deja nu mai simt dezamăgită. Sunt Personal nici foarte eu. nervoasă la Depinde, locul ăsta. va depinde de persoană. Dacă e cineva apropiat sau din familie care chiar Da, vrea și da, da. renunță, atunci da, normal Da. că ești dezamăgit. Adică, bă, n-ai reușit pe cel de lângă tine să-l îndrepți, să-l duci pe calea cea bună. Da, la Dar început în mă rest, gândeam dacă că renunți după poate prima problema era lună, de ce mie, să-mi știi? pare rău? Adică, nu. Dacă după prima lună sau după prima săptămână deja îmi scrii mai poți să mănânc asta, păi înseamnă că nu-ți dorești. Adică, nu. Noi mâncăm asta de ani de zile, aceeași Da, chestii. sau efectiv că nu văd progrese imediat după o săptămână sau stai puțin, Da. noi ani de zile muncim și tu deja după o săptămână începi că nu vezi progrese, păi noi ce să mai spunem? Așa După este. 3-4 ani care ai stat numai la birou și ai mâncat bine ce, te aștepți să vii la sală și după o lună să arăți ca mine. Exact, așa e. Adică, nu merge așa. Uh, pot, deci o întrebare, pot momentan să-mi gătesc acasă și să mănânc porții mici, fără să mă concentrez pe numărul de calorii și sport. Dacă se referă la Mm, slăbit. depinde cum arăți, adică și ce Da. obiective ai. Adică Da, dacă vrei să te dacă te menții, referi la slăbit, slăbitul se face oricum prin deficit. Oricum, în slăbit, ce mai mult și ca și impus în masă musculară, trebuie să foarte mult dieta. Dacă, de exemplu, vrei doar să slăbești și atât, fără, gen, nu știu, să arăți într-un mod anume sau să ai și masă musculară, da, poți să slăbești doar prin dietă. Și poți să slăbești prin mâncare pe care oricum trebuie să ți-o gătești acasă. Depinde cum o gătești, asta e important. Dar cel mai important spune că trebuie să-ți cântărești mâncarea, pentru că doar așa poți să știi exact. Adică, nu știu, poate te gândești, ok, îmi fac 6 mese pe zi, mănânc puțin și des și mănânc, nu știu, o porție de nu știu ce, nu știu, piept de pui cu salată, îți dau un exemplu. Depinde foarte mult cantității pe care le mănânci și de-aia contează foarte mult să știi necesarul calorii. Pentru că dacă tu, de exemplu, ai impresia că mănânci 2000 de calorii pe zi, dar tu gătești, nu știu, cu foarte mult ulei sau cu foarte multe chestii extra, poate 30 de aia, adică sigur 30 de aia 2000 de calorii pe zi și mănânci undeva la 2500, sau un exemplu. Și automat să fii în deficit. Pentru o persoană, de exemplu, la început, care vrea efectiv să slăbească doar prin dietă, poate să-și testeze fără cântar, de exemplu, ce mănâncă de obicei, dacă sunt mese sănătoase, să taie din părți, să mănânce puțin, mai puțin. Asta pentru început, dacă nu vrea el neapărat să-și calculeze numărul de calorii. Dar la un moment dat tu să trebuiască să-și calculeze, pentru că așa e cel mai accurate, ca să zic așa, cel mai exact da. mod de a slăbi și cel mai ok. Că e o modalitate în care îți și asigură rezultate, știi? Altfel poți să pierzi timp inutil, chinuindu-te să dai seama, oare cât ai pieptul ăsta de pui, oare mănânc prea mult, oare mănânc prea puțin. Da, Da. cum a Și spus și pentru Corina, slăbit, da, poți și fără sport, poți doar din dietă, doar că sportul te ajută. da, clar. Cum a spus și Corina, adică vedeți cum face ea în off-season, mănâncă 3-4 mese pe zi, adică îți faci la început, dacă poți să, cum a zis Andreea, să măsori mesele care le ai într-o zi, să vezi aproximativ cât mănânci, îți calculezi odată și după aia încerci să mergi pe aceleași calorii sau mai puține calorii, depinde de obiectivul tău. Dar și dacă mergi pe aceleași calorii și schimbi alimentele din mâncare nesănătos în mâncat lucruri bune, ceea ce mâncăm noi, mâncare curată, sigur vei avea rezultate, pentru că nu, chiar dacă mănânci același număr de calorii, dacă tu ai diferența dintre alimente, contează foarte mult. Da, contează enorm. Da. Și apă, o vedeți și pe Andreea, apă cât mai multă. Asta e foarte important iar în procesul de slăbire, dacă vrei să slăbești. E important pentru sănătate, în primul rând. Da. Cam astea au fost întrebările de pe Instagram.
Cum am arătat și la început de video, pe Corina o găsiți pe corina.fitness21 pe Instagram. Doar Pe astea au fost? Andreea, da, doar astea au fost. Ok. Ar mai fost, cred că una, dar se repeta cu data trecută și am zis că nu mai pun. Ok. Ne găsiți pe Instagram, o să pun link în jos la video cu Instagramul fiecăruia, ne puteți scrie, ne puteți întreba orice. O să mai facem astfel de episoade cu întrebări și o să vă răspundem. Dacă nu vă răspundem în privat, dacă vreți să știți pe loc răspunsul sau mai rapid. Corina, îți mulțumim pentru prezență. Mulțumesc și eu pentru invitație. Andreea, și ție îți mulțumesc și ne vedem data viitoare cu bine. Sigur. Vă Mi-a mulțumim părut pentru bine. vizionare. Și mie. Mulțumim. Mulțumim. Pa, pa! Pa, pa.